join. We had this hour, by the way, we have this hour because during the day people will not, they are not allowed in the working hours to do webinars and be over the internet. So Yeah. we are doing this after working hours. So everybody probably is a little bit tired. Yes. But let's start if you like. Okay. This presentation can be very short. I can do this in 15 minutes, or it can be very long if there are a lot of questions. So we will see. I don't mind if we are finished in half an hour. Good. If it takes us longer, it's all. We will see how it goes. But yeah, and of course I will leave you enough time always to translate. Deci, Roland spune că prezentarea asta poate să dureze 15 minute sau poate să dureze foarte mult. Totul depinde dacă vor fi sau nu vor fi întrebări. Nu e nicio problemă dacă se poate, se va finaliza după o jumătate de oră foarte bine. Dacă va dura o oră și ceva, la fel de bine. Oricum, sunteți încurajați să puneți întrebări și cred că o să continuăm. So, Roland, we are listening. So you see my screen, yes? We can see your yes, we can see your screen. Okay. Good. So, well, I think I don't need to introduce myself in Romania. For those of you who have not met me, I have all my life, all my professional life, only done non-revenue water, and my professional life is already quite long, as you can see from my gray hair. Deci, nu știu dacă mai e nevoie să mai prezinte în România, dar Roland, toată viața lui profesională s-a ocupat exclusiv numai de apa care e nevalorificată și de pierderi de apă și după, cum vedeți, după barbă și păr, experiența lui este destul de îndelungată. Yes. Okay, now let's start with some introduction. Începem cu o scurtă introducere. We talk for the last 50 years, we talk about water losses, and do we have a problem, or maybe there is no problem? Păi de 50 de ani se pune aceasta să discutăm de pierderi de apă și, până la urmă, întrebarea este chiar e o problemă? Chiar avem o problemă cu treaba asta sau nu? If you look at this, in many countries, water is delivered like this. And look at all these people delivering water. What do you think if they lose on their way to their customers? They break all these bottles or they lose all this water. Deci în multe țări din lume apa încă este livrată, după cum vedeți în imaginile alăturate. Și chiar dacă să vă uitați la acești oameni și întrebați-vă ce s-ar întâmpla dacă în drum spre client ar pierde o parte din apă sau toată acea apă pe care o au decărat. And they lose 50%. Și pierd, să zicem, 50%. So they will be bankrupt very, very soon. Deci o să dea faliment în cel mai scurt timp. But our water utilities, they are all doing it like this. Dar și companiile noastre de utilități fac fix același lucru. They lose 30, 40, 50% of the water from the treatment plant to the customer. Și pierd 20, 30, 50% din apă de la stația de tratare până la client. And this is everywhere, all over the world. Și asta se întâmplă peste tot în lume. Together with Alan Wyatt from the US, I did a research project 2 years ago, which we published about the global level of water losses. Împreună cu Alan Wyatt din Statele Unite am realizat acum 2 ani un proiect de cercetare prin care am
am studiat care este problema globală a apei care ne aduce venitul. And you get an enormous number, how much water is lost every day. And this number does not tell us anything. It's just huge. Și obținem acest număr imens despre apa pe care o pierdem în fiecare zi. Deci este vorba despre litri pe zi. But with this water we could supply 2 billion people. Dar cu această apă pierdută am putea asigura apa pentru 2 miliarde de oameni. And then we calculated the value of this water, which is lost. Și apoi am calculat valoarea acestei ape pierdute. And this is really shocking. We lose 39 billion US dollar every year. Și pierdem în jur de 39 de miliarde de dolari în fiecare an. And still nobody does anything. Și totuși încă nimeni nu face nimic. Here you see in the different world region how much money is lost in all these parts of the world. Cum vedeți în graficul de față, pentru diferite regiuni ale lumii, cam care este valoarea apei pierdute în diverse zone din lume. And you see, it's quite serious also in Europe. So we are not as good as we want to be. Și vedeți că și în Europa situația nu este chiar atât de bună pe cât ne-am fi dorit să fie. Now let's look at customer meters. Haideți să ne uităm puțin la apometrele consumatorilor. And I have here photos from 3 different continents. Și am aici poze de pe 3 continente diferite. From the Philippines in Asia, Filipine din Asia, Greece in Europe, Grecia din Europa and Tanzania in Africa. și Tanzania din Africa. Now, if you look at the meters in Tanzania, it looks quite nice, but these are all meters which must be installed horizontally. Dacă vă uitați la apometrele din Tanzania, puteți spune că arată destul de bine, numai că toate acelea sunt de fapt apometre care necesită o montare, o instalare pe orizontală. So you can imagine how much money the water utilities are losing with such meter quality and meter installation. Vă dați seama cam câți bani pierde o companie de apă având o asemenea calitate atât a instalării cât și a apometrelor. Then illegal consumption. Apoi consumul ilegal. The first 2 photos are also I took them in Europe. Primele 2 fotografii le-am făcut în Europa. Well, they were in Albania. Sunt făcute în Albania. And if you see the big trunk main here and this very, very nice connection. So no ordinary person can drill in this big steel pipe. So for sure this was some plumber from the water utility who has done this on Sunday afternoon or something. Și vedeți prima poză în care este conducta aceea mare și vedeți cât de frumos sunt făcute acele conexiunile. Asta nu este ceva ce o persoană obișnuită ar putea face, este vorba de cineva care are experiență. Cel mai probabil a fost o persoană de la compania de apă care probabil, nu știu, a făcut așa ceva într-o duminică după amiază. If you see the second photo, if you see all these parallel, like what we call spaghetti lines, you can imagine also how much leakage is on these illegal connections. Iar dacă vă uitați la a doua fotografie, unde se văd toate acele conducte pe care le numim spaghetti, vă dați seama totuși care ar fi dimensiunea și a pierderilor reale, a pierderilor fizice de pe aceste conexiuni. And then the third photo is a very nice bypass of a customer meter. So there is the meter, and there was below the concrete is a little bypass. Și în cea de-a treia fotografie vedeți un lucru foarte bine executat pentru un bypass.
în sensul în care acea conductă de bypass de jos era sub beton, sub placă de beton. And this was a very clever design because they were stealing only maybe 30% of the consumption. So it took many years until this was discovered. Au avut o idee foarte deșteaptă, pentru că ei de fapt furau doar cam 30% din consum, și ceea ce a durat ani de zile până au putut fi descoperiți. And then on the right side, this came as a real surprise, a very, very big transmission main, a big steel pipe, but even on this big steel pipe, we found illegal connections. Dar în cea de-a patra fotografie, asta a fost o surpriză foarte mare, pentru că este vorba de o conductă imensă de oțel, conductă de transport, de aducțiune, dar chiar și sub această conductă am găsit branșamente sau conexiuni ilegale. Now, if we come to leaks, what people never believe that most leaks we don't see on the surface. They are leaking for many years before we even know that there is a leak. Acum, întorcându-ne la partea de pierderi de scurgeri, ceea ce mulți oameni nu cred este că majoritatea acestor scurgeri nu vin niciodată la suprafață. Ele s-au scurs de mult în pământ până când ajungem să le descoperim. And everywhere, wherever I've worked, the majority of leaks, the biggest majority of leaks is from the small service connections. Și în marea majoritate a locurilor unde am lucrat, marea parte a pierderilor se datorează, de fapt, conexiunilor de branșament. And these thousands of very small leaks are our big problem because they leak for such a long time. And that's why we lose a big volume of water. Și, de fapt, aceste mii de mici pierderi sunt marea problemă, deoarece apa curge pe ele pentru o perioadă foarte mare de timp și de aceea generează un volum mare de pierderi. Well, we have many leak detection technologies. We will not speak about this. You are experts in Romania. Deci există, adevărat, multe metodologii și tehnologii pentru detectarea pierderilor. Nu o să discutăm despre asta. Voi în România sunteți experți pe domeniul ăsta. And it is also, I need always to tell this if I have people which are not from the sector. Why do we need to do leak detection? Simply because it would be too expensive to replace all these leaking pipes. Și de multe ori trebuie să le explic oamenilor care nu sunt din acest domeniu de ce trebuie să existe activitatea de detectare și de reparație a pierderilor, pentru că înlocuirea tuturor conductelor nu este deloc o soluție eficientă. If you see all these beautiful leak photos here, none of these leaks was visible on the surface. Everything was leaking for a long time, but you didn't see anything. Dacă vă uitați la aceste frumoase poze cu avarii și scurgeri de apă, niciuna dintre acestea nu a ajuns vreodată la suprafață. Toată apa asta se ducea în pământ de foarte mult timp. But sometimes we also have big leaks, and here is a few funny photos. Dar de multe ori avem și pierderi foarte mari, avarii foarte mari, și vă prezint și câteva poze interesante. So the first two photos, they're children having their fun swimming and bathing in the huge water from the leaks. În primele două imagini sunt copii care se joacă în acea piscină nou formată de avarii. And they were very, very sad when we repaired the leaks. Și au fost foarte, foarte dezamăgiți în momentul în care am reușit să reparăm aceste avarii. And on the right, there was a huge leak, 5 million liters per day. And this was going directly in a river. And it was leaking for many years, and nobody thought it's a leak. Everyone thought it's a small creek or whatever. And it was a huge leak from a transmission main.
Iar în ultima fotografie este vorba de o pierdere, o avarie foarte mare de aproape 5 milioane de litri pe zi. Asta se întâmpla de foarte mult timp, dar nimeni și deversa, se ducea direct într-un râu și pe foarte mulți ani toată lumea credea că este vorba de un afluent sau de un izvor și nu de o avarie. So why is it that so many public water utilities fail with water loss reduction? Și atunci, de ce se întâmplă ca multe din utilitățile publice să nu aibă succes cu reducerea apei care ne aduce venituri? So the biggest problem is the lack of incentives at all levels. Cea mai mare problemă este, de fapt, lipsa, aici, cum să traduc, motivației pe toate nivelurile. The owner, maybe the municipality, the mayor, he doesn't even understand. So he is not interested to change something. Municipalitatea sau, mă rog, primarul, eventual, nu înțeleg lucrurile astea și pentru care nu au niciun interes să schimbe. So he is not asking the general manager to change something. And so the general manager, he only wants his mayor to be happy. So he also has no reason to change anything. Pentru care primarul nu îi va cere directorului general să facă anumite schimbări, iar directorul general dorește ca primarul să fie mulțumit și fericit și nici el, la rândul său, nu va iniția schimbări în acest sens. And the engineers and the technicians, they also have no reason to do something because nobody gives them support, nobody gives them money, so they also have no motivation to change anything. Iar inginerii, tehnicienii, nici ei nu au vreo motivație, deoarece nimeni nu le acordă nici suport și nici bani și atunci nu doresc să se implice. So very often the issue is that nobody calculates how much money is lost. So we talk about how much water is lost, but nobody makes the financial calculation. Și așa că de multe ori, chiar dacă discutăm despre cât apă se pierde, nimeni nu e interesat să facă și calculele financiare de câți bani se pierde. So we have no water audit, we don't know what the problems are, and that's why we have no strategy, so we don't know what to do. Și nu avem un audit al apei, nu avem o analiză realistă a problemelor, drept pentru care nu există nici strategie, sau cel puțin nu există nicio strategie corectă. And then even if we say we want to do something, nobody believes how much money is needed to really solve the problem. Și chiar atunci când ne hotărâm să facem ceva, nimeni nu crede de câți bani este nevoie pentru a rezolva această problemă. I did a lot of training in many countries, and the people I trained, they were always very frustrated when they came home to their utility, and they couldn't do anything because there was no money to implement what they have learned. Am instruit foarte, foarte mulți oameni și toți au fost foarte frustrați în momentul în care s-au întors în companiile lor pentru că nu puteau să inițieze sau să facă ceva din cauza lipsei fondurilor. And then because we have very unrealistic cost estimates and we have nothing in the budget, and that's why we simply cannot do anything. Și pentru că avem niște estimări de costuri nerealiste și în același timp avem niște fonduri insuficiente, practic nu putem face nimic. So, but something needs to be done, and that's why we have to think about bringing some third party, bringing some specialized contractor to help us to solve the problem. Da, ceva tot trebuie făcut și atunci o idee ar fi să aducem un terț sau o companie de specialiști în acest domeniu care să ajute. And there are many reasons, but I give you 5 main reasons why this makes sense.
Și există mai multe motive, dar o să vă dau 5 motive foarte bune pentru care acest lucru are sens. The first one, if there is some political pressure or some pressure from the regulator or from somebody where they say, you must reduce your water losses in the next 2 years, 5 years, something. So very fast. And you know you cannot do it yourself. Primul ar fi când s-ar putea să existe o presiune, fie de ordin politic, fie a unei agenții de reglementare care, sau a cuiva care îți spune trebuie să reduci pierderile, nu știu, pe următorii 2 ani și tu știi, îți dai seama că nu poți să faci chestia asta de unul singur. The second point is that very, very often there is simply not enough expertise in the water company. Și de cele mai multe ori este pur și simplu vorba de faptul că nu există destul de multă experiență, expertiză în cadrul companiei de utilități. 20 years ago, I said in my presentations, NRW management is technically very simple. It's only a management problem. But this has changed. Now we have so much equipment, software systems that it's also technically already very, very complex. Acum 20 de ani spuneam în prezentările mele că partea de management al pierderilor de apă este de fapt o problemă tehnică foarte simplă, mai mult o problemă de management. În ziua de astăzi, în momentul în care avem foarte multe echipamente, foarte multe softuri, lucrurile s-au schimbat și din punct de vedere tehnic este ceva foarte complex. Very often public water utilities have a problem with the staffing. They cannot quickly hire much more additional staff because it's just not possible. De foarte multe ori, companiile de utilități au probleme în a face angajări pe termen scurt pentru personal. Pur și simplu nu au cum să facă acest lucru. Then there is always a performance risk. So it would be good to share the risk with somebody else, to share the risk with a specialized contractor. Și întotdeauna este vorba și de un risc de performanță și este bine ca să poți împărți riscul ăsta cu un contractor specializat. And maybe one of the most important things is the financing. Can you finance the project yourself, or do you need somebody to help with the financing? And here, of course, the private sector can help. Și poate cel mai important lucru este finanțarea. Adică ai destui bani ca să poți să-l finanțezi singur sau ai nevoie de altcineva să te ajute să finanțezi. Și aici sectorul privat poate să ajute. This is not common yet, but there are first projects where the contractor needs already to finance something upfront and help the utility to get the financing right for such a project. Nu este foarte răspândită această abordare, dar există câteva prime proiecte în care contractorul privat investește bani, pune bani la început pentru a ajuta compania de apă. Once we decide, okay, we want to outsource this, we have to think about our objectives. What do we want to achieve? Odată ce ne-am hotărât, ok, vrem să externalizăm cumva acest serviciu, trebuie să stabilim care sunt obiectivele, care sunt țintele, ceea ce vrem să obținem. So, what do we want? Do we want a complete NRW reduction? Deci ce dorim? Vrem o reducere completă, o reducere a apei care ne aduce venituri? Or we say, no, our customer meters, they're all new, they're all in good condition. We only want the leakage reduction. Sau spunem, nu, noi nu avem probleme cu apometrele, sunt în stare foarte bună. Ce ne dorim este numai o reducere a pierderilor fizice. Or
anything else. So we really need to determine what we want. Sau orice altceva, dar înainte trebuie să stabilim exact ceea ce dorim, ceea ce se dorește. Then is it a true performance contract so that the contractor gets really paid? The more he reduces losses, the more he gets paid? Vorbim într-adevăr de un contract bazat pe performanță în adevăratul sens al cuvântului, adică contractorul cu cât este plătit cu cât mai mult, cu cât reduce pierderile mai mult? Or do we have one target at the end? Do we have targets every year? So there are many things to consider. Sau avem o anumită țintă a contractului sau ținte multianuale, deci sunt mai multe lucruri care trebuie luate în considerare. So here are 9 steps of what you need to do if you want to develop a contract, a performance-based contract. Iată, ăștia sunt 9 pași pe care pentru a implementa un contract bazat pe performanță de succes. So the first thing is you need to do a very quick NRW assessment, a quick water balance, so that the situation is clear. How much do you lose? Is it leakage? Is it commercial losses? Deci trebuie stabilit rapid care este situația pe care ne aduce furniturul. Trebuie realizat o balanță de apă foarte repede, astfel încât să îți dai seama care este situația, câtă apă se pierde prin scurgeri, câtă apă se fură și așa mai departe. Then, of course, you need to determine the project area. If it's a small system, you can say, we do the whole system, but if it's a big city, well, you say, maybe I do only half the city in the first phase or something. Trebuie să vedeți care este area proiectului. Dacă este un sistem, un orășel mai mic sau o rețea mai mică, poți să spui, ok, putem face tot sistemul. Dar în cazul orașelor mai mari, poate te poți gândi că faci jumătate sau în prima fază tu faci numai o parte din acel oraș. When we come to the third point, to the scope of work, there are many different points where you must think, do I want this to be included or not? Când ajungem la punctul 3, ceea ce înseamnă care este scopul lucrurilor, trebuie să te gândești foarte bine dacă ai sau nu ai nevoie de anumite lucruri. So you basically need to sit down and make a table. Here is what I want the contractor to do, and here is what I will do myself. Ceea ce înseamnă că trebuie să te așezi undeva și să faci un astfel de tabel, să spui, asta este ceea ce aș vrea să facă contractorul și asta este ceea ce voi face eu. What type of contract? This is a very important decision. Ce tip de contract aplicăm? Asta e o decizie foarte importantă. So you have here on the vertical axis, you have the performance risk for the water utility. Pe verticală, pe acest grafic, aveți riscul de performanță pentru compania de utilități. And horizontally, it's the implementation speed. Iar pe orizontală este de viteza de implementare. So this means how quickly do we get good results. Asta înseamnă cât de repede putem obține rezultate bune. And then the size of this round data points you will see now, the diameter is the efficiency. So how much will we be able to reduce our water losses? Iar mărimea punctelor pe care le veți vedea imediat pe acest grafic reprezintă eficiența muncii, adică cu alte cuvinte, cu cât vom reduce mai mult pierderile. So we start with a classic consulting contract. Vom începe cu un contract clasic de consultanță. So you have a consultant who will only tell you what you have to do. Unde va exista consultantul care doar vă va spune ce trebuie să faceți. And if you don't do it, then you will not get any good results.
Și dacă nu veți face acel lucru, nu veți avea rezultate bune. So it will be very slow and all the risk is on your side. Va fi foarte lent și riscul va fi numai de partea dumneavoastră. Then you can make a performance contract with the consultant. So you can have a consultant and part of his fees will be performance-based. Puteți avea un contract de consultanță, dar pe bază de performanță, adică puteți să spuneți o parte din plata contractorului, consultantului, va fi în funcție de performanță. So this is a little bit better, but still it will depend on your capacity, how long everything will take. Este ceva mai bine, dar totul depinde de capacitatea dumneavoastră, de cât de mult va dura. On the other hand, the most effective, efficient one is to have a turnkey contract where you tell the contractor he has to do everything, just reduce losses. De polul opus se află așa numitele contracte de performanță la cheie, în care spuneți contractorului că el trebuie să facă totul pentru a reduce pierderile. And then we also have something in the middle, this is a project in Jamaica, where they call it a co-management approach. Și mai există ceva între acestea. E un proiect în Jamaica în momentul de față, înseamnă o abordare co-managerială. Where the contractor has all the staff from the utility is seconded to the contractor. So and you can imagine there is lots of tension between private sector, public sector. So it is not so easy, but it's a possibility. Deci vă dați seama că este un tip de contract în care personalul utilității secundează personalul contractorului și vă dați seama că există destul de multe tensiuni între mediul privat și mediul de stat și nu e chiar cea mai bună variantă. So how long will such a project take? Cât de mult poate să dureze un astfel de proiect? This, of course, depends a lot on the size of the network. Sigur, va depinde foarte mult de mărimea rețelei. In general, I would say for a medium-sized city, it will not be less than 4 years, 4 or 5 years to get really to very low levels of NRW. A zice că pentru un oraș de dimensiuni medii va fi în jur de 4-5 ani pentru a ajunge cu pierderile la un nivel scăzut. If the project should be financed completely through the savings you make and the contractor has to finance it, then you will of course need much more time, and this could be 10 years, 15 years until this project is fully paid back. Sigur că dacă schema de finanțare necesită ca acest proiect să fie cofinanțat din banii din reducerea de pierderi, atunci este posibil ca durata să fie mai mare, 10-15 ani. Very important is that we do realistic forecasting of what can be achieved with this project. Cel mai important este foarte important este să avem o prognoză realistă a ceea ce se poate obține cu un astfel de proiect. So it makes no sense if I set myself a target, I like to reduce NRW to 5%. And then I find out it is technically impossible or I don't have the budget to do it. Nu are niciun sens să-mi aleg o țintă, de exemplu, să zic, vreau să-mi reduc pierderile la 5%, ca după aia să-mi dau seama că tehnic este imposibil sau că pur și simplu nu am bugetul pentru a realiza lucrul ăsta. Sometimes I have intermittent supply first, and I want to have continuous supply, so my leakage will increase. Sometimes I want higher pressures in some area, my leakage will increase.
So all this has to be built into the model. De multe ori mi se întâmplă să am un sistem cu alimentare intermitentă și doresc să am un sistem cu alimentare continuă, ceea ce va duce la un dat la creșterea pierderilor sau în anumite zone din sistem o să am nevoie de o presiune mai mare și asta poate conduce la creșterea pierderilor. Deci toate aceste aspecte trebuie să existe deja în modelul de calcul. Here are a few funny examples. This was from 1995. I worked the first time on the Philippines, and the president of the country sent this handwritten notice on a yellow post-it to the manager of the water utility and says, you have to reduce NRW from 56 to 25% within 2 years. Which is technically, everyone knew that this is totally impossible. Iată, eu să vă dau un exemplu amuzant. În 1995, este cam primul an când am lucrat în Filipine, este un bilet scris de mână de către președintele de atunci al Filipinelor către managerul companiei de apă, în care îi spune trebuie să reduci apa care duce venituri de la 56% la 25% în următorii 2 ani. Lucru pe care toată lumea știa că acest lucru este imposibil. And so the question comes, why 25%? Why not 30? Why not 20? And why 2 years? Why not 3 years? Why not 5 years? So these numbers are just they mean nothing. Și întrebarea care se pune, ok, de ce la 25%, de ce nu la 30%, de ce nu la 20% și de ce în 2 ani, de ce nu în 3 ani, de ce nu în mai mulți ani. Acestea sunt doar numere care de fapt nu reprezintă nimic. This I found in a consultant's report in the country of Sri Lanka. Asta este un text pe care l-am găsit în raportul unui consultant în Sri Lanka în 2002. We estimate that NRW is around 28%, and we assume it will be reduced to 15%. So it shows they had no idea what they were talking. Estimăm că apa care ne aduce venituri este în jur de 20%, la 28%, și presupunem că va fi redusă la 15% în 2010. Oamenii ăștia nu știau de fapt despre ce vorbesc. So we need to have a baseline because we need to do proper forecasting. We need to forecast, we need the network information, we need the pressure, we need the supply time, all these things so that we can build our model. Deci avem nevoie de un nivel de bază care este necesar pentru a face o prognoză corectă și avem nevoie să știm foarte multe informații referitoare la rețeaua de distribuție. We need to determine what is the value of our water. If we save water, if we reduce losses, what is the value of what we save? Trebuie să stabilim care este valoarea pierderilor sau apei pe care o pierdem. Dacă reducem cu o anumită cantitate de apă, care este valoarea pe care o obținem, financiar vorbind. So commercial loss reduction is always very easy to value because you just take the average tariff. If you improve a customer meter and the customer will have to pay more, so then clearly it is like his tariff. Deci, pierderile comerciale sunt mai ușor de cuantificat pentru că pur și simplu iei în calcul valoarea tarifului media sau valoarea tarifului mediu. Ideea în care dacă ai îmbunătățit calitatea apometrelor, acestea vor registra mai mult. But how to value the physical losses? If we reduce physical losses, what value shall we give every cubic meter which we recover? Dar cum poți să evaluezi care este valoarea pierderilor reale? Mai precis, care este valoarea pe care o dăm unui metru cub de pierderi fizice? If we have enough water,
then it is clear, then it is only the variable production cost, only what I need to treat and pump the water. Dacă avem destulă apă, este evident că este vorba de costul de producție variabil, adică doar ceea ce am nevoie pentru a trata și costul necesar pentru tratarea și pomparea apei. But if I need to build a new treatment plant or a new pumping station, and I do not need to do this if I reduce leakage, then of course my recovered water will be very valuable. Dar dacă, de exemplu, sunt pus în situația de a construi o nouă stație de tratare sau o nouă stație de pompare, pe care nu le-aș fi făcut dacă aș fi redus pierderile, în momentul de față valoarea pierderilor reale este, reducerii pierderilor reale este cu mult mai mare. In some countries, some environmental costs are also added to this. În anumite țări există niște costuri de mediu care se adaugă la acestea. And sometimes it's a political question when people say a municipality says we want a lower level of water losses, so we are ready so we value the water higher. Și de multe ori este și o problemă de politică. În momentul în care cineva spune oamenilor vrem un nivel de reducere, un nivel al pierderilor mult mai mic, pentru că pentru noi apa are o valoare mult mai mare. Then we have to make a cost estimate to get a first idea how much a comprehensive project will cost. Și trebuie să facem și o estimare de cost în primul rând. And it is amazing. You need only very, very little information to make a first cost estimate. Și ceea ce este surprinzător este că ai nevoie de foarte puține informații pentru a face o primă estimare a costurilor. You need the number of customers. Trebuie să știi numărul de clienți. So why is this? Because the number of customer meters you may have to replace depends on the number of customers. Deci e important pentru că numărul de apometre pe care s-ar putea să le schimb depinde evident de numărul de clienți. You need the number of service connections because we have said already most leaks are on the service connections. Trebuie să știi numărul de branșamente, pentru că, după cum am spus, majoritatea pedrelor se află pe branșamente. The length of mains, because you will need to replace maybe a percentage of these mains which are too old, which are in too bad condition. Lungimea rețelei, lungimea conductelor, pentru că s-ar putea să fie nevoie la un moment dat să înlocuiești un anumit procent din aceste conducte. You use the infrastructure leakage index, the ILI, to simulate the effects of your project, of your water loss reduction. Utilizez ca indicator de performanță ILI, indicele de pierdere a infrastructurii, pentru a simula efectele măsurilor de reducere a pierderilor. Then, of course, you need to know about your customer meter age, so how many meters will you have to change. Deci trebuie să știi care este media de vârstă a apometrelor pentru consumatorii casnici, ca să-ți dai idee cam câte dintre ele ar trebui schimbate. The staffing cost, so how much will it cost to have your technicians, engineers, managerial staff. Care sunt costurile cu personalul? The project duration, of course. Bineînțeles, durata proiectului. And then we need a few unit rates of the most important things. Și aveți nevoie de câteva informații din slide-ul de față. And this is amazing. If you look at this list, so it's only 6 different items. Și vedeți că surprinzător este că este vorba doar de 6 tipuri de informații. So the first one, you just have to think how many leaks on main pipes, how many big leaks will I have to repair the next 5 years? Trebuie să te gândești, de exemplu, câte avarii trebuie să repar pe conductă în următorii 5 ani. So you need the cost of one leak repair. Și trebuie să știi care este costul unei avarii.
If a service connection is leaking, we like to replace it. So you need the cost of one new service connection. Dacă un branșament trebuie înlocuit, trebuie să știi care este costul pentru înlocuirea unui branșament. We want to build, to design and establish DMAs. So we want to have the average cost of constructing one DMA. Va trebui să stabilim, să executăm și niște DMA-uri. Deci ar trebui să știm care este costul mediu de înființare a unui DMA. Pipe replacement, what's the cost of 1 kilometer pipe replacement? Care este costul pentru înlocuirea, să zicem, unui kilometru de conductă? What's the cost of one customer meter to be replaced? Cât costă să înlocuiești un apometru? And the replacement of one sluice valve for installation of a new valve. Și câte costă să instalezi sau să înlocuiești o vană? And if you have this, you can in one afternoon you can make a first cost estimate for such a project. Și dacă ai informațiile astea într-o după-amiază, poți să-ți faci o primă estimare a costurilor pentru un astfel de proiect. Once you have the NRW reduction forecast, you know your value of your losses, and you have your cost estimate, then you can already do your cost-benefit analysis. După aceste informații și le știi, ești gata, poți să faci o analiză cost-beneficiu. Then the finance guys can calculate all the financial performance indicators. Și apoi economistii pot calcula toți indicatorii financiari de performanță. And then you will already see, well, does the project make sense? Și atunci o să poți să spui, da, acest proiect are sens, merită. And hopefully yes, and then we will go to design the contract. Și să sperăm că da, și atunci mergem la stabilirea tipului de contract. Now this is not easy. Acest lucru nu este ușor. This needs a lot of experience. Și necesită foarte multă experiență. And we see in many places in the world, we see sometimes very, very badly designed contracts. Și de multe ori vedem în multe părți ale lumii niște contracte foarte prost gândite. And then the project fails. And then we have legal issues, we have problems, we have many issues, or the project does not even start because the contract is so bad that nobody is ready to sign it. Vedem că proiectul nu are succes, nu se poate face, intrăm în tot felul de probleme juridice sau pur și simplu proiectul nu începe pentru că nimeni nu vine pentru un contract, pentru un tip de contract atât de prost gândit. So a ideal project design, contract design team would look like this. You have an international and a local NRW expert. So to have the international experience, but all understand all the local situation. Deci o echipă de vis, să zicem, pentru așa ceva ar fi, pentru stabilirea unui astfel de contract, ar fi experți în pierderile de apă, internațional și local, internațional pentru a aduce o experiență cât mai bogată, dar și local pentru a înțelege problemele specifice pentru zona respectivă. You definitely need a finance person, you need a finance advisor. Sigur veți avea nevoie de un economist, de un consultant economist. And you need a good local lawyer, so to make sure that we get everything right from a legal point of view. Și veți avea nevoie de un avocat local pentru a fi sigur că totul este ok din punct de vedere legal. It is normally not a problem to get funding for such a design phase. Nu este o problemă să obții de obicei finanțare pentru astfel de fază. I'm working, for example, at the moment for the IFC, the International Finance Corporation, which is the private sector financing arm of the World Bank, designing a big project in Jordan.
În momentul de față lucrez, de exemplu, pentru IFC, care este un grup privat și se face parte de finanțare pentru un contract în Iordania. Then I'm sure EBRD has budgets and mechanisms for this. Sigur că și BERD-ul are bugete și mecanisme pentru and many other things in every country different, but this needs to be explored. Și există și alte variante, în fiecare țară este diferit, dar trebuie să știi să profiți de ele. And once we are done with this, then we go for tender, and hopefully a half a year later we can start to reduce our water losses, and the problem which has not been solved for the last 10-20 years can be solved in maybe in 5 years. Și după toate acestea se organizează licitația și să sperăm că în jumătate de ani vom demara acest proiect în ideea în care probleme nerezolvate de 10-20 de ani ar putea fi rezolvate în următorii 5 ani. And very important, we are not talking about privatization or anything. So the water utility will continue to operate as it is now. So we just use a contractor to solve our NRW problem. Și foarte important, nu discutăm în niciun caz de privatizare. Compania de utilități își va păstra și își va face managementul rețelei, doar că va folosi un contractor specializat pentru acest tip de lucrări. This is really like you use a contractor if you build a treatment plant. You also don't do this yourself. Este ca și cum ai folosi un contractor pentru construirea, de exemplu, unei stații de tratare. Nu, asta nu e o construcție care o face compania de utilități. And this is my preferred very old cartoon from an old World Bank calendar, where only the boy who serves the tea knows the solution to the problem. Și asta este una dintre caricaturile mele preferate, destul de vechi, unde numai băiatul acela care servește apa are răspunsul corect. Okay, thank you. That's from my side. Thank you very much. Also, we have a lot of, I have like a page of questions. Oh my God, I thought you shall interrupt me. No, because it will destroy the flow of the presentation, and there are so many. So I will try to probably I will give you in order. Let's see if we don't have time, we have this idea. We can schedule let's say a Q&A session separately. You can if we don't have time for all, if you translate the questions to English and you send it to me by email and I'll just answer. Yeah, exactly. Ok, exactly. Deci dacă nu vom avea timp, nu va fi timp pentru răspuns la toate întrebări, le punem în engleză și le trimitem lui Roland și va răspunde la ele. So, Roland, okay. Now, the first question or observation is like, okay, if a company has already invested like 100,000 euros in equipment and other money in people, like in salaries and training, do you think they are interested to give money to somebody else to look for the leakages? Well, this is a difficult question, obviously. If they can set their team targets and say, look, I can discuss, said, are you confident that you can solve the problem on your own? What do you need? So maybe in this case, we can have something like a co-management project. They said, okay, we need somebody to help you. Or maybe they are capable to do it themselves. So of course, this is also possible. But if they are not possible, if it's not possible, if they say, no, we cannot, we don't have the capacity, then maybe the company will need to start changing their mind.
Ok, deci da, este o întrebare dificilă, dar de fapt întrebarea ar trebui pusă de genul în care, ok, dacă echipa respectivă poate să-și îndeplinească țintele, atunci s-ar putea să mai aibă nevoie de ceva expertiză și e posibil un așa numit program de co-management. Sau pur și simplu echipa respectivă poate să facă de una singură și atunci nu mai are nevoie de nimic, sau poate să spună, ok, cu toate aceste echipamente nu putem să atingem țintele și atunci vor avea nevoie de un astfel de contract. Ok, domnul Alin, sunteți mulțumit de răspuns? Da, domnul, mai departe. Ok. Yes, Alin was very pleased with your answer. Îți primite și de la alții, să știi că nu sunt ale mele toate. Okay, it's not always, he put all the questions, but it's not all the questions are his. So he just put a lot of questions there. Okay. Another question. The companies that have, big problems with water losses, and obviously they don't have the money. Now, are there financing sources for this type of collaborations or contracts if this company didn't have the capacity to attract, let's say, European funds in order to replace the pipes? I had a friend who worked for the European Investment Bank. He unfortunately died many years ago. And he said at one conference, he said in his presentation, there is no lack of money, there is a lack of good projects. Ok. Deci am avut un prieten foarte bun care a lucrat la Banca Europeană de Dezvoltare de Finanțare și el a spus la un moment dat într-una dintre prezentările lui, nu este o problemă de bani, nu este o lipsă de bani, ci este o lipsă de proiecte bune. That's why if we build a good business case and we can demonstrate if we do this project, the savings is so much, and over a 10-15 years period, the project is financially really beneficial to the utility, then I am very confident it will be possible to find financing and find help. Deci dacă există un proiect, este bine gândit și astfel, nu știu, să spunem că, de exemplu, demonstrează foarte clar că pe o perioadă de 15 ani, în 15 ani va aduce beneficii companiei de apă, eu spune că e convins că un asemenea proiect va primi finanțare. The problem is, and I see this everywhere, that the water utilities simply don't have enough expertise to even make this design and make this business case. So they would need help from somebody who helps them to get the documentation ready so that they can look for money. Și ceea ce se întâmplă cam în toată lumea, mai toată lumea, este că companiile de utilități nu au această experiență de a construi un astfel de contract și atunci au nevoie de ajutor extern pentru a ajuta să pună toată documentația în ordine. Mulțumiți? Era vorba de companii care apar toată ziua la televizor că au probleme mari, dar n-au oameni care să facă proiecte, deci au nevoie de cineva care să vină să le repare, n-au bani, atunci cum poți să-i ajuți dacă să le dai și o sursă de finanțare cumva, să ajuți? Okay, so Alan was, they were talking about like companies that, or utilities that we usually see in the media in Romania that said, okay, we have big problems with leakages. Now we don't have any money. So how can we bring some experts to
to work for us or with us in this particular situation? Well, in this particular situation, you definitely need, if the company has no money and cannot even pay for a consultant or anything, then clearly you need help from somewhere. So if there is a grant from the EU, from somebody, but if there is no money to start, then yeah, okay. Then I have no answer and no solution. Ok, zice, dacă un astfel de cazuri este clar că ai nevoie de o finanțare externă din altă parte, de oriunde, un grant, fonduri ale Uniunii Europene, oriunde. Dacă într-adevăr nici așa nu se poate, spune că nu are, în acest asemenea cazuri, nu are niciun răspuns și nicio soluție pentru o astfel de situație. Ok? Ok. Bun. Roland, how many questions do you think you will want to take? It's up to you. Before people will fall asleep, you know. Oh, okay. Another question. What do you think will be the future of water loss detection in this context of digitalization? Do you think there will be there will be some sensors installed in the network and there will be no need for specialized detection teams? No, I don't believe this. Nu zice, nu crede acest lucru. No, first of all, at the moment, everyone thinks that we can solve all the world's problems just with digitalization. Deci, în momentul de față, toată lumea crede că toate problemele lumii se pot rezolva numai prin digitalizare. And no, I don't believe this. And even if we have sensors everywhere in the network, deci nu cred acest lucru și chiar dacă am avea senzor peste tot în rețea, we'll still need a leak detection team to go out and find where do we really excavate, where is to confirm that there is a leak. Și tot va fi nevoie de cineva, de o echipă care se ducă pe teren să spună în locul ăsta se va săpa. So Alin will have a job for the next 100 years, so no, don't worry. Deci Alin și probabil și restul o să avea o slujbă și un job pentru următorii 100 de ani, nu vă faceți griji. Most of our audience are from leak detection teams. Also, all these companies now, which can't tell us we can do satellite leak detection. We have this software. We have this software. Wonderful. So it is very expensive, very specialized, but 90% of the problems we can solve with the very old-fashioned traditional methods. Și chiar dacă în momentul de față, sigur, există detectare prin satelit, există cu tare software, există cu tare software care dau rezultate, sunt scumpe, dar marea 90% din problemele din rețea se pot rezolva doar prin metode clasice și deja existente. The software solutions and the sensors, they will become very valuable once we have a very good network, which we like to monitor, and as soon as the smallest change, we can go out. But as long as our network is still in poor condition, all the software will not help us. Deci, sigur, senzorii și software-ul vor avea valoare și vor avea în momentul în care rețeaua noastră va fi în condiții foarte bune și atunci va fi vorba de o monitorizare continuă, astfel încât să știm la cea mai mică modificare, cea mai mică schimbare, unde să acționăm. Dar atât timp cât rețeaua este într-o stare foarte proastă, soluțiile software nu vor face diferența. Nu ne vor ajuta. Okay? Incidentally, this is my opinion also. So I'm really glad that, and I have some debate with my colleagues, in the academia about
algorithm and so on and so on, and everybody thinks that once we have satellite detection and machine learning, this is the way that we can do it. Otherwise, if we didn't have those, there was no chance. Yeah. And Yeah. I always point out, okay, but some countries like Holland, they have a very good record in leak management and NRW management from like tens of years ago when there were no computers and Yes. How can they do that back then with with no computers and no algorithm? So, okay. Okay, this one, I have a question here, but let me so, say, yeah. Maybe you can tell your colleagues what you just have said to me. Okay. I-am spus lui Roland, văd că întâmplător și asta e și părerea mea și că am destul de discuții chiar și în mediul academic cu chestia asta, pentru că toată lumea vrea să uite la algoritmi genetici, la software și așa mai departe și ai impresia că dacă aceste lucruri nu sunt în momentul, nu ar fi existat, nu am putea fi rezolvat problemele. Și atunci dau un exemplu, uite cum ar fi o țară ca Olanda, care face un management al pedrelor de apă foarte bun de zeci de ani, când nu existau nici calculatoare, nu existau nici algoritmi, nu existau. Deci se poate face și fără... Deci lucrurile astea se făceau de zeci de ani, mult înainte să existe tehnologia. The most important thing is you need to have enough budget to buy good quality materials and to have good quality workmanship for every new pipe, but also very important for every repair. Ceea ce este foarte important, îți trebuie un buget suficient astfel încât să poți cumpăra materiale și materii de foarte bună calitate, dar și să poți permite să ai și meseriași foarte buni pentru fiecare țeavă nouă instalată sau pentru fiecare țeavă reparată. Okay, so I will just ask you, Roland, for one more question, and then we are going to send you the rest by email. But this is something that I think was important. What do you think? What key performance indicators should be for a leak detection team that is working obviously at the state water utility? What do they need to follow or to focus on? Oh, this is a very, very good question and a very difficult to answer. Da, o întrebare foarte bună și o întrebare la care se poate răspunde foarte greu. I can tell you what is not good. What is not good is if you say they have to do so many kilometers per day. Vă spun eu ce nu este bine. Nu este bine în momentul în care le spui trebuie să faceți cam atâția kilometri pe zi. Because they will just walk and say, okay, I did 5 kilometers, and even if they don't try to listen to this. Pentru că oamenii se vor duce, vor face kilometri, ok, am făcut atâția kilometri, chiar dacă poate nici n-au încercat să asculte. Much better is already if we say the number of leaks they find. Mult mai bine este să spunem numărul de avarii pe care l-au găsit. But this has two problems. Dar asta are două probleme. Sometimes we have areas in the system where there are no leaks, or very, very few leaks. So even if they work hard, they will not find much. Pur și simplu s-ar putea să fie zone în rețea unde nu există pierderi sau sunt foarte, foarte greu de găsit. And then I have been to places where the leak detection teams made the leaks themselves so that they can find more. Și plus că am mai fost și în anumite locuri prin lume unde și echipele de detectare creau și pierderile ca să le poată găsi. So the only thing which works really well is if you have a DMA already or some part of the network which you can measure. Deci dacă ceea ce merge și are sens este că dacă ai deja un DMA sau o anumită zonă din rețea pe care o poți măsura,
and you can do a night flow test and you can determine the volume of leakage in this area. Deci poți să faci un niște măsurători cu debitul pe timp de noapte și astfel poți estima care ar fi cuantumul pierderilor fizice în zona respectivă. And then it is the only thing which is interesting for me is, do they find all these leaks that we can reduce the volume? If they do this, then they have done a very good job. And I don't care whether they find 2 leaks or 20 leaks. I'm only interested in the volume saved. Și ce mă interesează este că mă interesează că echipa de pierderi să găsească, nu mă interesează să găsească 2, 3 sau 10 pierderi, ci mă interesează ca pierderile pe care le-au găsit prin repararea lor să se reducă semnificativ pierderea fizică din zona respectivă. But all of these are not perfect answers, so I have no better idea than what I told you just now. Dar niciunul din aceste răspunsuri nu reprezintă un răspuns perfect și nu am alte idei mai bune decât cele despre care am vorbit până acum. E ok? Ne-a lămurit? Da. Ok. Yeah. So, Roland, we're gonna send you the next questions by email. And by the way, one question that I have to ask, and I'll give the answer. Since the water loss 2020 is coming on, it will be virtual. If like our audience is the people want to participate or to see the presentation, they are allowed to see it, or there is a fee that has to be paid? Okay, it is like this, that for every IWA member, it is free, and others have to pay a small fee. But I think you should talk to ARA, because they are sure some IWA member, governing member or something, and they should negotiate something with IWA head office that all the Romanians could also join in for free. Okay. I'm sure this will be possible. Ok, thank you for the advice. Deci am întrebat că se apropie conferința mondială de pierderi de apă 2020, care va fi exclusiv virtuală, și am întrebat dacă cineva vrea să participe și să vadă această conferință, ce trebuie să facă. Dacă ești membru din Asociația Internațională a Apei, membru IVA, este gratuit, dar ce mi-a recomandat Roland acum este să luăm legătura cu ARA pentru cine dorește, pentru că și ARA e partener, e într-o forum decizional la IVA, poate ar putea să negocieze un fee mai mic, astfel încât și cam oricine din România să poată participa virtual la acea conferință dacă dorește. Deci asta este o discuție care va trebui să o avem pe viitorul foarte apropiat pentru cine dorește. Ok? Și o să-l mai discutăm noi intern. Thank you very much, Roland.